ești refuzat constant de serviciuri pentru că ATV-ul tău este vechi și nu se găsesc piese, atunci ai o soluție foarte simplă. Acum mult timp și eu eram posesorul unui SSV Arcticat 1000, un SSV foarte puțin cunoscut în România și nimeni nu știa cum să-l repare. Verifică online, pe forumuri și pe social media unde ar fi problema la modelul tău. Asta nu înseamnă că o să-l poți repara singur, dar măcar îi poți da câteva direcții clare mecanicului atunci când ajungi la service.